Funcția pe care noi o folosim cel mai des în viață este rațiunea, logica, mintea. Toată această capacitate intelectuală pe care noi o purtăm pe umeri și cu care noi ne dezvoltăm, evoluăm în viață în așa fel încât să ne atingem obiectivele și să fim frumoși, fericiți și să ne ducem acolo unde vrem noi. Mintea are totuși niște roluri și de multe ori când o îngreunăm, devine și ea agitată, devine anxioasă, devine fricoasă și nu mai poate să ducă un task bun la sfârșit pentru că are o grămadă de lucruri inutile băgate în ea. Are gunoi, are cuvinte trivializate, are lucruri care nu își iau rostul să fie acolo și pentru că noi le-am adunat, uneori nu ne putem descotorosi de ele și e nevoie să o punem cât mai mult în folosință și să ne curățăm de acele gunoaie. Cum să facem acest lucru? Îi dăm drumul. Dragii mei prieteni, pentru că am această dorință să împart cu voi o parte din capacitățile pe care noi le avem, anumite funcții care sunt în activitățile noastre zilnice și anume astăzi, rațiunea, și ce putem să facem noi ca să o liniștim, să o calmăm, să o ducem pe un sens, pe un drum dorit de noi, nu dorit de ea. În acest motiv vă dau 5 secrete pentru a calma mintea. După cum bine știm, cele mai multe dintre gândurile noastre sunt nedorite. Ele pleacă din capul nostru doar când vrem noi, dar ele apar atunci când nu vrem noi. Foarte mult timp stăm în imaginație, stăm în gânduri care vin și ne iau din ceea ce facem. Dacă spălăm vasele, apare un gând despre un plan de mâine. Dacă mergem pe stradă, ne gândim la ce o să facem poimâine. Dacă stăm de vorbă cu niște prieteni, ne aducem aminte ce am făcut ieri. Deci tot timpul ea este în mișcare, ca și sângele în trup, și ea are funcția să se plimbe. Doar pentru că noi nu avem suficientă voință și atenție, o lăsăm să se plimbe și să hoinărească ca haiducii la munte pe unde vrea ea. Din acest motiv vreau să practicăm astăzi niște lucruri care să o facă să se relaxeze, să se calmeze în așa fel încât să fie focalizată, vigilentă, atentă, concentrată pe ceea ce vrei tu și în voința ta să fie până când vei închide ochii de tot. Dar până atunci vreau să îți folosești această funcție uriașă în cel mai bun și productiv mod posibil pe care tu îl poți avea în această viață. 1. Ca să calmăm mintea, cel mai la îndemână, cel mai ușor, cel mai plăcut de fapt dintre cele 5 este muzica. Din fericire, ea este cam peste tot în ziua de astăzi. Muzica poate să aibă mai multe funcții. După cum bine știm, în undele cerebrale sunt undele delta, theta, alfa, beta și gamma. Da? În funcție de stările pe care eu le am și de ceea ce gândesc, pot să fiu în delta, în theta, în alfa, în beta și în gamma, în funcție de vibrațiile care sunt măsurate în creier la mine și în funcție de ceea ce eu văd, am în față, mă raportez și trăiesc în aceste funcții. De exemplu, somnul de noapte se situează în starea theta sau uneori în starea alfa când suntem un pic mai agitați. Într-o stare gamma suntem foarte agitați, este o stare critică de șoc și atunci undele creierului au o capacitate foarte mare de vibrație. Muzica de multe ori așează sau echilibrează, armonizează undele noi ca să trăim mai mult în alfa și mai puțin în beta. Beta este o stare pe care noi avem zi de zi când practicăm lucruri, când mergem la muncă, când lucrăm, când trimitem mail-uri, când suntem într-o continuă agitație ca să facem treburile de zi cu zi. În alfa, creierul nostru va trăi mai mult pentru că acolo este o sursă inepuizabilă de creativitate, de armonie și de idei care pot apărea așa dacă te afli în această stare. Muzica te duce acolo, muzica ai și pe YouTube, ai și CD-uri, poți să achiziționezi muzică care te duce pe tine într-o stare alfa, muzica clasică, muzica de pian, muzica de vioară, muzica de alfa, valuri alfa se numesc. Deci ai mai multe surse care te pot duce acolo. Tot ceea ce este pe tobe, muzică electronică, muzică gravă, te duce mai mult în gamma și ai creierul un pic mai dezechilibrat. 2. Observă pauzele dintre gânduri folosindu-te de simțuri. Dacă
ești atent la văz, la auz, la miros, la gust, la pipăit, vei putea să creezi un anumit spațiu, un anumit ritm între gândurile tale și vei putea să coordonezi, să controlezi gândurile mai bine. Ca să-ți calmezi mintea, ai nevoie să te folosești mai mult de simțuri. Când speli vase, simți apa cum curge, când auzi pe altul vorbind, controlează-te să auzi mai bine vocea, când vorbești tu, fă un efort să te pui pe tine să te auzi vorbind. Când vezi ceva, pune-te mai mult în situația în care te uiți la acel ceva cu atenție. Când citești un e-mail, citește-l cu mai multă atenție. Astfel, folosind de simțuri, vei aduce concentrarea ta pe un loc și vei putea după aia să creezi în același timp spațiu mai mare între alte gânduri care nu și-au locul în cap la tine. Dacă o să observi aceste spații, vei putea tu să vii cu ceea ce vrei, vei putea să vii cu idei, cu creație, cu inovație, cu lucruri care merită să le aduci în viața ta. 3. Corelează mintea cu respirația. Dacă vei face acest exercițiu și vei corela mintea cu respirația, atunci vei putea să îți observi atât respirația cât și mintea echilibrate, armonizate și vei putea să coordonezi mai bine gândurile, să le calmezi, să ieși din foarte multe stări de depresie, anxietate, frică, fobie, cât timp pui atenția pe respirație. Vei vedea că atunci când ai un necaz sau un șoc foarte mare sau o intensitate puternică, poți să respiri adânc de 3 ori puternic și vei deconecta ce spune mintea cu ce vrea instinctul sau emoția ta să facă și vei putea să iei o decizie bazată pe o liniște interioară pe care tu o poți avea. În acest motiv, corelarea minții cu respirație este un proces care se întâmplă foarte mult în meditație și în yoga, dar tu îl poți face și în viața de zi cu zi, și când mănânci, și când scrii e-mail-uri, și când lucrezi, și când faci business, și când conduci, îl poți face oricând, încât să te ajuți tu pe tine să-ți organizezi mai bine fluxul gândurilor și să le orientezi către un scop nobil, mare, uriaș, productiv pentru viața ta. 4. Deconectează-te de high-tech. Uneori, când poți, ia-ți câteva ore pe săptămână, măcar în care nu ai laptop, telefon, TV, internet, absolut deloc să stai fără. Du-te în natură, unde vrei tu, unde te simți bine, la o casă, la țară, între copaci, într-un parc, lângă un lac, vâslește, fă ceva ce îți pui un pic corpul la treabă și uite pentru câteva ore de tehnologie, pentru că ea îți dă foarte multe gânduri care te duc pe tine într-o alertă și trăiești foarte mult în beta, uneori și în gamma, când te duci în natură sau când faci acțiuni care nu mai ești cu high-tech-ul la îndemână, stai mai mult în alfa și îți echilibrezi și de acolo să vezi ce idei, ce gânduri noi apar, ce putere poate să apară înăuntrul tău dacă poposești mai mult în starea ta alfa în gândurile inovative vieții tale. Și 5. Ancorează-te aici, acum, cât de mult poți tu în această stare în care tu ești, privind prin acest ecran și observând în același timp ce este în jurul tău, faptul că ești în mașină sau acasă sau la birou sau te uiți de pe telefon, ancorează-te în această clipă și încearcă în același timp să fii și atent simultan la ce se întâmplă în jurul tău. Da? Asta înseamnă o intensitate mai mare a simțurilor tale și o putere mai mare de vigilență în cazul în care ai nevoie să o folosești. Dacă, de exemplu, vrei sau ai o situație neplăcută, ancorează-te pe acel moment, observă oamenii din față, observă cum te simți, observă cum te poți controla și dă un răspuns situației pozitiv. Noi de foarte multe ori, din nefericire, ne concentrăm pe probleme în loc să ne concentrăm pe soluții. Ancorarea înseamnă să te concentrezi pe soluții prin folosirea simțurilor, prin folosirea ideilor, prin folosirea creierului sau undelor cerebrale în stare alfa și printr-o coordonare foarte mare a respirației cu gândurile și a observării spațiului dintre ele, adică a folosi cele 4 exerciții ca să ne ancorăm foarte mult în al 5-lea, în această ancorare care te duce pe tine la o stare mai prelungită, să spun, de prezență și
cu ea sau pe ea o poți folosi ca scoți randamentul dintr-o situație negativă încât să o faci pozitivă și nu doar o poți aplica în orice situație de viață. Dragii mei, aveți aceste 5 exerciții pe care le puteți practica. Nu le credeți din tot ceea ce spun aici. Practicați-le, verificați-le, testați-le și observați dacă pot să aibă valoare în viața voastră, în așa fel încât să aveți o viață mai îmbelșugată, mai plină și mai calmă, încât să nu stați foarte mult în gânduri care nu aveți ce face cu ele și vă dezechilibrează. Să vă fie de bine!